Hei, toată lumea, aici cu Luiza și astăzi am făcut un lyric prank la o prietenă de-a mea și vreau să-l postez. Sper să vă placă acest lyric prank. Stați puțin, lui fata asta, eu l-am făcut. Laura Mocanu. Să începem. I-a zis prima dată, ce faci, fată? Bine, tu? Am o întrebare, pot să o zic? Da, zi, că te ascult. Stai puțin. Ok. Să începem. Văd că ți-e bine și ți-ai găsit un om. I-am zis, ce om? Doar pentru tine, care să fie acolo să te aline. Nu am tu? Adică dacă am și eu. Ușor, ușor să uiți de mine. Ai planuri multe. Nu am planuri, dar tu sigur ești, Luiza. Da, am un frate și i-am zis da. Și acum chiar are cine să le asculte. O, cine-i? Acum chiar are cine să te ajute. N-a răspuns. Fără să plece și să uite. Da, nu știu ce să... Știu că te-am greșit și-am suferit amândoi. Greșit amândouă. La ce te referi? Nu va mai fi vreodată ceva între noi. Care noi și ce să fie? Să-ți vorbesc. Stai, tu ești frasul lui Luiza. Da, eu am un frate. Dar eu încă te mai Dar vorbești... i-am zis... nu mă, eu sunt. Dar vorbești ciudat. Dar eu încă... iubesc. Ce? Bravo. Și poate că n-am fost acolo când trebuia. Poate că n-avea rost să ne certăm așa. I-am spus, cine se certe? Să-ți vorbesc. Ok. Dar eu încă te mai iubesc. Pe cine? Lumea îmi spune Ok. că acum ți-ai revenit ca prin minune. Eu? Și nici măcar nu îmi mai spui pe nume. Ce ai? Că amintirile cu mine. Cu mine, da. De ce scrii astea? Ce ai, Luiza? Îmi spune eu prea ocupat și de asta. Ce? Mai uitat de ziua noastră. Ok. Tu voiai mai multe fapte, eu cu mintea în altă parte. Ce ai, fată? Fă-i fată, vreau să spun. Cum mă știu, Ce știi? te iubesc, păcat, că-i prea târziu. Știu că te-am greșit și-am suferit amândoi. Am înlocuit, spuneam, că știu că am greșit și am suferit amândoi. Eu am scris amândouă. Ei fată, eu sunt fată, deci. Ce dracu ai de trimeți astea? Că nu le înțeleg. Poate nu va mai fi vreodată ceva între noi. Vorbești dracu ca lumea. Vorbește dracu ca lumea. Să-ți vorbesc. Bloc. Și atât a fost, că după aia îmi dădea bloc. A fost un lyric prank cu muzica lui Victor Dorescu Târziu.
Te-ai enervat? Nu. Deloc, nu deloc. Dar nu știam ce scriu. Bine, dă un push la cameră, ok? Da, și cam atât a fost cu episodul de azi. La revedere, dați un like, un share și distribuiți mai departe. Pa, pa!